foaie verde sălcioară, am și eu o surioară și-am crescut într-o grădină ca două flori pe-o tulpină. Foaie verde sălcioară, am și eu o surioară și-am crescut într-o grădină ca două... Bună ziua! Doamna Marina? Nu sunteți Marina? Da. Noi pe dumneavoastră vă așteptăm. Da? Da, doamna Marina. Noi așteptăm pe oamenii cei cu inimă mare să le urăm un bun venit în țară și să știți că cineva drag vrea să facă ziua mai frumoasă. Știți oare cumva, doamna Marina, cine v-a făcut această surpriză? Surioara Valea. Da, că așa. De ce s-a dus gândul la ea? Ea vă iubește cel mai mult? Da, ea mă iubește cel mai mult și eu am venit înaintea mea, la Italia. Și ea ne-a mai rugat să vă mai citim un mesaj de felicitare. Astăzi, dar și în fiecare zi, scumpa mea, mă gândesc la tine cu recunoștință. Și vreau să știi că ești foarte importantă și specială pentru mine. Am pentru tine doar cuvinte calde și pline de blândețe. Îți mulțumesc că faci parte din viața mea. Îți mulțumesc că mi-ai dat o mână de ajutor atunci când am avut nevoie. Nu știu ce m-aș fi făcut fără tine. Îți mulțumesc pentru tot ce ai făcut și faci în continuare pentru noi. Ești raza mea de soare din fiecare furtună. Îți doresc ca steaua ta ofrătitoare să lumineze mereu asupra ta și a celor dragi sufletului tău. Să știi că te iubesc la infinit. E un noroc să ai o soră, un suflet drag, să o porți în gând, să o poți suna la orice oră, să împarți un dor pe-n timp zburând. E un noroc să ai o soră, cu ea mereu să te mândrești, să o porți mereu la inimioară, să-i spui că-i scumpă și o iubești cu drag din partea surioarei Valentina. Mulțumesc! V-a plăcut surpriza ei? Da, tare, dar eu zic... Așa se apropie! Așa se apropie, da? Da! Ia Valentina, tale! Ia, sunt apropie! Mulțumesc, tare, tare! Ce îi spuneți? Ce-i scumpă? Ce îi spuneți eu acum? Eu pe tare iubesc. Bine ai venit și să știi că cu așa surioară mereu te vor aștepta doar surprize plăcute. Spre Iezdan, Sorelina. Și e zbor ușor și surprize pastaiana plăcute pentru mulțumesc. Noi. Mulțumesc! Din viață îți e bine să te gândești și la mine. De-ți-o fi vreodată greu, eu sunt ajutorul tău, măi.